pe care o cunoașteți, o apreciați și eu, în calitate de colega Adrianei, pot să spun că este un om care este un om bun, un om frumos, un om care știe atunci când îți este greu să întindă o mână, să facă gesturi care te bucură. Iar poezia Adrianei este o poezie specială. Vorbeam de pandemie, de lockdown și mi-amintesc câteva dintre momentele în care Adriana apărea încât un scurt clip și ne trimitea câte un mesaj prin poeziile sale și am luat o gură de speranță și de bucurie. Adriana. Cred că starea de spirit a fiecăruia dintre noi e conform vremurilor în care trăim. Și pentru că vreau să citesc ceva nou, adică încă netipărite din acest carnețel, poate sunt destul de triste. Dar astea sunt vremurile. Și voi începe cu o poezie care se numește Eu mor încet. Eu mor încet, cum vara înspre toamnă, cu fiecare frunză desprinsă de ram. Eu mor încet, cum muntele în cutremur, cu fiecare piatră rostogolită în van. Eu mor încet, cum marea în furtună, cu fiecare val spărgându-se de mal. Eu mor încet, cum soarele în apus, cu fiecare rază topită în ocean. Eu mor încet. Va fi iar primăvară? Va fi iar stânca zveltă? Va fi iar marea calmă? Va fi iar senină dimineața? Eu mor încet. E toamnă, aceasta se numește, mai toamnă ca oricând. E toamnă în păduri, în priviri și în suflet, mai toamnă cum nici când pe pământ. E toamnă în gânduri, în doruri, în lume și în multele inimi plângând. E o toamnă desculță, frunzărită în cuvinte, ruginindu-ne zile și vieți. Și descând, e o toamnă genunchiată în timp și în paradoxuri, în calendare oarbe, în ceasuri ruginind. Și parcă ar vrea să strige, să ne oprim o clipă, să-și regăsească seva al regăsirii. Amintirea viitor. Amintirea viitor va spune lumii despre fiecare amintire trecut, despre fiecare clipă amintire trăită acum, în lumină sau nu. Amintirea viitor e însăși trăirea clipei de acum, e viața de acum spre viața de apoi răstignită. Amintirea viitor ne va cuprinde pe toți, cei ce am fost. Pentru că nu vreau să închei într-o notă tristă, pentru că nu este firea mea așa, dar vremurile sunt așa. Voi citi o poezie pe care o știe toată lumea, dar la care ține enorm și se potrivește. La un dor distanță. La un dor distanță de sufletul meu ești tu. Îmi aștern drum și gând și cuvânt regăsiri. La un dor distanță de tine, timpul mă privește în ochi cu fiecare clipă. Îi spun și lui. La un dor distanță de sufletul